Începând de mâine, Primăria Municipiului Slatina a demarat acțiunea de distribuire a tichetelor sociale de Paște. Distribuirea se va face prin poștă. În această etapă, din numărul total de 6.996 de cereri depuse inițial în acest sens de către persoanele vizate, respectiv persoane cu handicap grav accentuat și pensionari cu venit lunar net de maximum 1.200 de lei, vor primi, propriu-zis, tichete sociale menționate, un număr de 6.907 persoane. Acțiunea de depunere a cererilor pentru tichetele sociale s-a derulat în perioada 11 februarie-15 martie. Persoanele direct vizate, având posibilitatea de a folosi în acest sens fie unul dintre cele 10 puncte amenajate pe raza orașului, fie direct site-ul primăriei Slatina www.primariaslatina.ro. Tichetele sociale, în valoare cumulată de 100 de lei de beneficiar, vor putea fi utilizate pentru achiziționarea de produse alimentare, produse de curățenie și igienă corporală sau a locuinței, produse farmaceutice, articole de îmbrăcăminte și încălțăminte. Beneficiarii vor putea valorifica tichetele sociale în cadrul unui număr de 73 de unități comerciale de pe raza municipiului.